Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom realiza această umplutură pentru petale. Rămâneți pentru a vedea modul de realizare. În primul rând plecăm de la baza petalei, dar vom împărți petala în jumătate, vedeți, pe verticală, pentru a avea două părți simetrice. După aceea vom împărți în jumătate, dar pe orizontală, pentru că prima parte a acestei umpluturi nu trebuie să depășească jumătatea petalei. Deci în partea de jos a petalei trebuie să fie prima parte a umpluturii, pentru că este o umplutură unde avem două părți de realizare a acestei umpluturi. Vom pleca din partea de jos a petalei, formând baza acestei umpluturi. Realizăm cele două fire, ne prindem de șnurul de pe margine și vom începe să țesem în verticală. Vom forma grupuri de câte două fire. Vedeți, treceți pe sub cele două fire de la bază, ne întoarcem pe sub al doilea fir, așezați frumos ca să vină umplutura bine. Eu las două bucle pentru că trebuie să fie un pic de distanță între aceste grupuri. Și am format al doilea grup de fire. Acum al treilea. Oricum, aceste grupuri trebuie să fie întotdeauna un număr par. Eu am ales să realizez 10 grupuri de fire. Oricum, se face în bază de cât este de mare petala de realizat. Se pot face mai multe grupuri sau mai puține. Oricum, important este să fie un număr par. Vedeți, am ajuns la jumătate. Acesta este al cincilea fir din al cincilea grup de fire. Vedeți, am realizat 5 grupuri și voi merge până să fie simetrice, ultimul grup să fie simetric cu cela din partea dreaptă cu cela din partea stângă. La jumătate, cele două fire din mijloc, cele două grupuri, să fie un pic mai apropiate, nu lăsăm nicio buclă. Pentru că veți vedea de ce la sfârșitul acestei umpluturi. Și continuăm, am spus, până realizăm toate aceste grupuri de fire în verticală. 6, 7, acum eu l-am pe al 8-lea grup. Trecem pe sub cele două fire de la bază. Ne întoarcem tot pe sub ele. Vă uitați tot timpul să fie simetrice partea stângă cu partea dreaptă. Acum am al 9-lea grup. Acum este al 5-lea, deci de la jumătatea din partea stângă. Al 10-lea din cele 10 grupuri de fire. Deci acesta este ultimul. Și 10, da. Și acum vom începe să țesem, împărțind în jumătate aceste grupuri de fire. Deci eu o să am 5 într-o parte, în partea dreaptă, 5 în partea stângă. Și țesem
Cuacul trecem cu firul pe deasupra și pe dedesubtul acestor grupuri de fire. Așezați tot timpul cuacul, aceste fire de țesătură, să nu fie distanță între ele, ca să arate bine umplutura. Și continuăm de 4-5 ori, v-am spus, depinde cât este de mare petala dumneavoastră. Acum vedeți, lăsăm primul grup de fire din partea dreaptă, trec pe dedesubt, acum las și în partea stângă, vedeți, merg cu acul pe deasupra și mă întorc pe dedesubt. Așezăm bine firele și continuăm țesătura noastră. Și din nou trecem cu coacul pe dedesubt. Este foarte simplă această țesătură, dar v-am zis, este compusă din două părți. Acum vedeți, las al doilea grup de fire în partea dreaptă și după aceea în partea stângă. Și continui cu această țesătură. Așezați tot timpul bine firele, să nu rămână spații. Și continuăm țesătura noastră. Vedeți, acum am lăsat iarăși încă un grup de fire. Deci acum am două grupuri în partea stângă, două grupuri în partea dreaptă. Această umplutură este adaptă la petale, doar că trebuie să avem o petală mai mare, pentru că, v-am spus, este formată din două părți această umplutură și trebuie să avem spațiu să o realizăm. Adică în petale mici nu arată bine, pentru că nu este loc de realizat. Acum vedeți, sunt la ultimul grup din partea dreaptă și acum în partea stângă. Și continuăm. Așezați bine. Aveți nevoie de un fir foarte lung ca să nu rămâneți fără fir în mijlocul umpluturei. Acum sunt aproape la sfârșit. Vedeți, am ajuns la jumătatea petalei pe orizontală. Ne orientăm. Și acum coborâm. Din nou cu țesătura. Eu o să merg întâi cu partea stângă. Vedeți, și mi-au acele grupuri de fire pe care le-am lăsat în precedență. Și din nou vom realiza această țesătură, doar că luăm fiecare grup de fire. Câte unul, deasupra și de desubt. Vedeți, și mergem cu o parte întâi de țesătură.
Așezăm bine coacul ca să vină frumos țesătura noastră și continuăm. Așa, nu trebuie să coborăm cu țesătura prea în jos, să lăsăm un pic de spațiu. Așezați bine. Așa, vedeți, acum o să lăsăm primul grup de fire care avem la început. Vedeți, am lăsat în partea stângă primul grup de fire și continuăm țesătura cu celelalte 4 care ne-au rămas. Nu este complicată această umplutură, doar că v-am spus, important este la început să împărțiți bine petala ca să fie simetric modelul, să arate bine. Acum vedeți, mai las încă un grup de fire, continui cu cele 3. Și mergem până sus, lăsăm un pic de spațiu. Vedeți, eu am continuat, am rămas cu ultimul fir, practic grup, și acum mă întorc coacul prin țesătura care am realizat-o în partea stângă, trecem cu firul și trecem acum să țesem în partea dreaptă. Vedeți, coborâm acum în partea dreaptă. Și vom realiza practic țesătura cum am realizat-o în partea stângă. Tot așa țesem și lăsăm câte un grup de fire și la bază. Așa, deci eu vedeți, am realizat în partea dreaptă ce am realizat în partea stângă și acum practic mi-au rămas ultimele 2 grupuri unul din partea stângă și unul din partea dreaptă. Și le unim, vedeți, cu țesătura, grupul din partea stângă și din partea dreaptă. Și practic am ajuns aproape la sfârșit. Vă mulțumesc pentru... Treceți cu firul prin șnur. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la următorul tutorial. La revedere!